Algocalminul mai poate fi achiziționat fără rețetă încă 2 luni. Agenția Națională a Medicamentului s-a răzgândit și a anunțat că de la 1 aprilie și nu din februarie va fi valabilă măsura prin care algocalminul și alte 11 calmante cu metamizol se vor da numai pe rețetă parafată de medic. Prelungirea perioadei de grație a fost cauzată de faptul că producătorii de medicamente nu au actualizat deocamdată ambalajele și prospectele. Ca urmare, au solicitat o amânare.